lăcuța? Da, mama. Du-o la mami aici. Hai să vedem. Hopa. La Mă mami. duci la tati? Du-i la mami. Lasă-o la tati, mă. La mine vrei? Da, uite aici, hai aici. Hai aici. Iar îți la tati în carte? Așa, uite așa. Ia arată-mi ce e acolo. Așa, mami. Checalul, oaia și cu mielul. Unde-i cățelul, mami, acolo? Unde-i cățelul? Ham-ham? Ăla e aici, tati. El e aici. Unde-i ham-ham? Acolo, ham-ham, unde-i? Unde-i cuțu? Arată acolo, cuțu-cuțu. Maia. Unde-i cuțu? Maia. Unde-i cuțu? Nu, acolo-i mami. Da, acolo în carte. Nu afară, aici. În carte, mami, unde-i cuțu? Unde-i Ham-ham? cuțu în carte? Unde-i ham-hamul? Ham-hamul. Ăla e. Acolo, mami, bravo, mama. Dă pagina la văcuță. Unde-i văcuța? Tati, Maia. Cum face Maia. vaca, mami? Mu. Hai. Cum face vaca, Maia? Nu te-ai văzut tu mișcarea asta, mami? Ce-i mișcarea asta? De unde ai învățat-o? De la cine ai învățat-o, tati? Hai la cărticică, mami. Du cartea la locul ei. Du-o la loc, mama. Du cartea cu văcuța la loc. Aia cu vaca, mami. Asta o vrei. Toate cu vaca. Nu mai știi care e cu vaca. Du-o la loc, mama. La locul ei. Mulțumesc, mulțumesc. Pune la loc, Maia. Au! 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 Nasul, tati, îmi strigi nasul. Tati, nasul. Așa, mami. Au! Nu mă speri eu de leu. Așa, ioi, da, tati. Titit, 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 titit. Mami, du cartea la loc. Du-o la loc, mama. Nu, că ne omor cu cartea. Du-o înapoi. Opa. Du-o înapoi. Acolo. Bravo, mami, bravo. Hai, ia-o și pe asta, du-o și pe asta, tati. Maia. Maia, lasă acolo, nu, pe asta la alte du-o. Lasă-o la locul ei, Lasă mami. acolo. Nu mai știe de capul ei. Lasă-o acolo, tati. Nu? Vrei să-mi aduci mie? Eu zic să o duci la loc. Unde-i bebe, mami? Unde-i bebe, Maia? Unde-i bebe? Unde bebe? Unde bebe? Unde-i bebe? Adu bebe să-i facem nani-nani. Unde-i bebe tu, mama?